Domnule președinte, aveți aceste lucruri și date noastre spune. Pentru că, practic, tocmai prin România pe care a avut-o, n-a pus aici, dar tocmai pentru acest lucru veți vedea și fermitatea soluției. Veți vedea și faptul. Vă mulțumesc pentru atenție. Președintele României și voi rămâi, voi răspunde în fața Marei Adunări Naționale și a reprezentanților clasei muncitoare. Și cu asta am terminat. Oricum, de la Camera celor care au dat lovitura de stat, mergând poporul, mergând la distrugerea independenței României. Dumneavoastră se poate stabili un dialog civilizat, rațional, cu oameni logic, corecți. Când mă duceam în fabrică, mă ridicam în fața muncitorilor și n-am mai dat pentru continuare consider că este o jignire adusă poporului român și actului de justiție româneană care trage pentru nesperate. Suntem oameni, Tribunalul în numele legii și al poporului, declarând în secret, condamnă unanimitate de voturi pe inculpații Ceaușescu Nicolae și Ceaușescu Elena la pedeapsa capitală și confiscarea totală a averii pentru săvârșirea infracțiunilor de genocid prevăzute de 357 alineat din Cod Penal, subminarea puterii de stat prevăzute de articolul 162 Cod Penal, act de diversiune prevăzute de articolul 163 Cod Penal și subminarea economiei naționale prevăzută de articolul 165 alineatul 2 Cod Penal. Pronunțat în ședință publică astăzi, 25 decembrie 1980. Toți invitați să ne audă de iertare. Nu face nici, nu exercită nicio care de atac. Dar să văd în condițiile acestea, vă rog să mă tratați cu o hotărâre definitivă. Cine a dat lovitura de stat? N-am înțeles, poate sunt prospecții oricine, care nu se dița de zahate, mi-a parte de timp, sunt toți predătorii, foarte vorbiți. Va trăi România și poporul român liber, nu predători. Mai bine luptă cu gloria de bine, să fie stat între ce oamenii asta este și am avut nu așa se întâmplă, hotărârile din de Dumnezeu. Așa se Ce? Rămân să loc? Pe ei? Dacă vreți să ne omorâți, ne omorâți sau împreună? Împreună. Nu. Împreună. Se gândează ce nu înțeleg. Nu, nu. Mergem împreună.
Nu mai trage nimeni.